înainte de a demisiona. Scrisă de Robert Kiyosaki. Introducere. Ce anume îi diferențiază pe întreprinzători? Una dintre cele mai înspăimântătoare zile din viața mea a fost aceea în care mi-am dat demisia și am devenit oficial întreprinzător. În acea zi am știut că nu voi mai avea un salariu regulat, o asigurare de sănătate sau un plan de pensionare. Nu vor mai exista zile de concediu medical sau concedii de odihnă plătite. În acea zi, venitul meu a ajuns la zero. Groaza de a nu mai avea un salariu fix a reprezentat una dintre cele mai dramatice experiențe pe care le-am trăit. Cel mai rău dintre toate, nu știam cât avea să dureze până când urma să am un salariu fix, poate ani întregi. Din momentul în care mi-am dat demisia, am aflat adevăratul motiv pentru care mulți angajați nu devin întreprinzători. Este frica de a rămâne fără bani, fără un venit garantat, fără un salariu fix. Foarte puțini oameni pot trăi perioade mari de timp fără bani. Întreprinzătorii sunt altfel și una dintre trăsăturile care îi diferențiază de ceilalți este abilitatea de a supraviețui în mod inteligent fără bani. În aceeași zi mi-au crescut și cheltuielile. Ca întreprinzător a trebuit să închiriez un birou, locuri de parcare, un depozit, să cumpăr o masă de scris, o veioză, să fac abonament la telefon, să plătesc pentru călătorii, hoteluri, taxiuri, mese, copii Xerox, creioane, hârtie, capse, papetiere, formulare tipizate, cheltuieli poștale, broșuri, produse și chiar pentru cafeaua de la birou. A trebuit de asemenea să angajez o secretară, un contabil, un avocat, un agent de asigurări și un serviciu de curățenie. Toate acestea reprezentau cheltuieli pe care odată angajatorul meu le plătea pentru mine. Am început să-mi dau seama cât de scump îl costase să mă angajeze. Am realizat că angajații costă mult mai mult decât cifra încasărilor în cecul de salariu. Deci o altă diferență dintre angajatori și întreprinzători constă în faptul că întreprinzătorii trebuie să știe cum să cheltuiască banii chiar dacă nu îi iau. Începutul unei vieți noi. În ziua în care am plecat oficial din companie, eram în Puerto Rico. Totul se petrecea în iulie 1978. Mă aflam în Puerto Rico pentru că participam la aniversarea Xerox Corporation President's Club, un eveniment organizat pentru recunoașterea celor mai buni angajați ai companiei. Oameni din toată lumea au venit pentru a primi această recunoaștere. A fost un eveniment minunat, o gală pe care mi-o voi aminti întotdeauna. Nu mi-a venit să cred câți bani cheltuie Xerox doar pentru a recunoaște meritele celor mai buni oameni de vânzări din companie. Dar chiar dacă era o sărbătoare, nu mă simțeam bine. Pe parcursul celor 3 zile nu m-am putut gândi decât la demisia mea, la salariul fix și la siguranța oferită de companie. Mi-am dat seama că odată terminată petrecerea, voi fi pe picioarele mele. Nu mă voi mai întoarce să lucrez la sucursala din Honolulu sau la Xerox Corporation. Când am plecat, avionul în care mă aflam a trecut printr-o situație periculoasă. Când se pregătea să aterizeze la Miami, pilotul ne-a rugat să ne punem centurile de siguranță și să ne pregătim pentru o posibilă prăbușire. Deja mă simțeam destul de rău pentru că era prima mea zi ca întreprinzător și acum trebuia să mă mai și pregătesc să mor. Fără doar și poate că nu pornisem cu dreptul în prima mea zi ca întreprinzător. Evident, avionul nu s-a prăbușit și am zburat mai departe la Chicago, unde urma să fac o reprezentare de vânzări a liniei mele de portofele de nylon pentru surferi. Am ajuns târziu la Chicago, iar clientul cu care trebuia să mă întâlnesc, un cumpărător dintr-un lanț de magazine, plecase deja. M-am gândit încă o dată, nu e bine să-mi încep așa noua carieră de întreprinzător. Dacă nu fac această vânzare, nu vor exista venituri pentru afacere, salariu pentru mine și nici mâncare pe masă. Și cum îmi place să mănânc, gândul de a nu avea mâncare m-a deranjat cel mai mult. Există oare întreprinzători născuți? Oamenii se nasc întreprinzători sau se pregătesc să fie întreprinzători? Când l-am întrebat pe tatăl meu bogat ce părere are despre această foarte veche întrebare, mi-a spus: întrebarea dacă oamenii se nasc întreprinzători e o întrebare fără sens. E ca și cum ai întreba dacă oamenii se nasc angajați sau sunt pregătiți să fie angajați. A continuat: oamenii pot fi educați. Sunt pregătiți să fie atât angajați cât și întreprinzători. Motivul pentru care sunt mai mulți angajați decât întreprinzători este acela că școlile noastre educă tinerii să devină angajați. De aceea, atât de mulți părinți le spun copiilor lor: du-te la școală ca să poți obține o slujbă bună. Încă nu am auzit niciun părinte care să spună: du-te la școală să devii întreprinzător. Angajații reprezintă un fenomen nou. Angajatul este un fenomen destul de nou. În epoca agricolă, majoritatea angajaților erau întreprinzători.
Mulți dintre ei erau fermieri care lucrau pe pământurile regelui. Nu primeau niciun salariu de la rege. De fapt, era invers. Fermierul îi plătea regelui o taxă pentru dreptul de a folosi pământul. Aceia care nu erau fermieri erau comercianți, adică mici întreprinzători. Erau măcelari, brutari și lumânărari. Numele lor de familie le reflecta adesea ocupația. De aceea, în ziua de azi, mulți oameni poartă numele de Schmidt de la fierarul satului, Baker de la proprietarii de brutării și Farmer pentru că afacerea familiei era o fermă. Erau întreprinzători nu angajați. Majoritatea copiilor crescuți în familii de întreprinzători au călcat pe urmele părinților devenind și ei întreprinzători. Din nou o chestiune de educație.